Salutare, toată lumea, numele este Marius și bine v-am găsit în episodul cu numărul l-am uitat, dar vă să-l vedeți de v-a pus. De data asta Matei nu este alături de noi pentru că are început școala și cu greu postăm episoade. Și eu la 1:30 să mă apuc de teme și na, asta e ce să facem. De data asta vom face o misiune. O să încercăm un pic să ne grăbim ca să nu ne am mult din timp. Hai să găsesc cum o să știu. Unde. Uite. Așa, am intrat. Acum trebuie să se încarce. Și cred că și la voi are început școala. Ce să facem? N-avem ce. Nu mă fost doar de școală, doar de colegi. Hai să gata pe asta. Nu pot. Bă, mă bate joc de mine. Hai că dumeam și eu, băjuiți. Nu. Nu-mi place că trebuie... Ah, perfect, am măcar acum. Hei, păi, dar mi-a face baie. N-are nicio treabă, face baie. Hai că am sărit. Și după masă am o pungă de lei care mă așteaptă. Păi vă pare ciudat, dar mie îmi place mult lei cu brânză și cu sare. Îmi place foarte mult. Îmi face orice pentru el. Da, și scrieți-mi în comentarii cu ce fel de episoade să mai fac. Nu că n-am postat pentru că n-am avut timp, n-am postat de mult timp pentru că n-am avut idei cu ce să fac. De asta au durat mult. Hai să jucăm bujiți. Băi, băjiților, lăsați-mă în pace. Băi, băjiți, muriți, că am eu chef de asta. Acum eu sunt Spider-Man, băjiți. Oh my god, ce mă trage? Am murit. Bă, ce de-alea trag într-una la mine? Am nimerit. Mori, mă. Mori, stați. E și partenerii mei, muriți. Hai mă, dar muriți odată. M-a săturat de vă, vreau să fac dreptate. Fac dreptate aici și voi nu-mi dați voie. Și cred că într-un episod o să fac un episod așa mai lung, o să joc Marvel, jucăm Minecraft, jucăm și GTA San Andreas. Cred că o să fac, dacă o să fac o să fie super tare. Și ar merita un like episodul acesta, pentru că prima oară când fac un episod cu o misiune. Bă, da, m-am săturat eu de ăștia. O, stai nevoie de Spider-Man. Ce nu sper? Bă, băjatule, tragem cu pânză. Hai să tragem la acel metal. Haide, Thor, haide, mă, că eu filmez aici și tu, bă! Filmează aici și te odihnești. Nu-i frumos. Hai mă! Bă, ce face ăla acolo? Am văzut, era unul care a murit. Am văzut eu acum. Dacă e nevoie de Iron Man. Acolo Thor. Hai să încărcăm această chestie. Ok, bujotul. Și acum, auzi, vezi, construi. Băi, construiește. Așa. Hai, bujotule. Bă, nu. Așa. Băi, e foarte greu să vând maneta asta. Bă! Mă încurc rău. Îmi cer scuze pentru asta, dar nu mă pricep. Nu le-am eu cu manetele. Hai că am reușit, bujotule. Și acum, câștigă această misiune pentru tine. Tu, cel care te uiți.
O, da, să mă prezint. Salut! Bă, a, nu nimic, am alunecat. Intrăm pe ușă, pe ușă. Pe ușă. Da, mă, ești șmecheră. Ei, nu ești. Poți să zbori, fraiere. Aha. Ce-ai, bă, jos. Mă, te crești șmecheră, ai ridicat un zid. Wow. Bă, mergi un trofeu pentru asta. Un neton. Tragem geamul! Hăbăjiții. Aoleu, a căzut sticla. Asta e. A, m-am blocat. A, ba nu, hai să continuăm. Ce făceam? Nu, ia faza cu tor, nu-mi place. Bă! Scuze, băjeți. Ok. Mergem pe păreți. Dacă nu-i nevoie, putem merge cu părințile. Nu era nevoie de părințile, mergeam cu părințile. Că ești șmecher că ai făcut baricadă. Ce-ai mă? Du-te la doctor tu, și tu. Tu nu. Pentru că ești nesănă. Bă, s-o rămas aici și nu e bun. Bă, unde e ăsta? A, aici. Cum mă duc, bă, unde e ăsta? Hai că a venit băiatul. Ce-ai tu? Mă, o să spargem aia. Piu! Ce e aici? Hai, băiatule. Păi, scuze, român, dar o merită, pentru că nu merită nimic $10. Hai să tragem de mănetuță. Hai să mergem și acelea să tragem. Așa, băiatule. Tragem cu pândă. Bă, scuze, am... Sunt un pic răcit eu. Ce faci, mă? Ok. Ce faci? Da, mă, uite cu pelerin, ca prințul merge ăsta. Așa, clar, n-are nicio treabă. Ce-ai mă, drugile? Bă, da, e cu tine. Hai să ne batem. Ca niște bărbați. Muri! Muri, friend. A murit și eu. Ce muri, friend? A murit și eu. Haide, baby. Ați apăsat într-una până să completează cercul acela. Bă, ce greu e! Gata. Azi mâinii se făcea. Ho. Moș Crăciunul vizită. A trecut Crăciunul. Hai că s-a pus videoclip la bătaie. Ok, cred că o să fie cu 2 părți acest episod. Na, mă, șmecherul. Din pătinii! Da, m-a aruncat! Ierșunatule! Murit! Da, eu stau aici, n-am nicio treabă. Că am treburi, bă, de rezolvat. Deci, da, mutați-o, stai. Așa.
scuze tău. Mor tu, mor. Mori tu, nu eu. Mor tu. Bă, vii după mine. Vii după mine. Mamă, cum l-am aruncat, ești nebun. Hai să construim, băjatule. Bă, mă enervează fata asta, mor tu, așa. Fiți atent, fiți atent. M-am înghețat. Gata. Fiți atenți. Ia uitați. A? Acea! Am aruncat o chestie el. Bă, m-am înghețat. Ești nebun. Mamă, șmecherule. Băi, te-ai făcut la loc. Nu, e rușinatule. Nu-i drăguț. Hai, nat. Am murit. Da, aici. Dar vreau să fac și eu, nu numai voi, Nicolae. Am murit. Oricum, vreau să ne opam în episodul astăzi, că cred că termin de temele cam foarte puțin. Ce ai tu? Arunci o chestie în aer? Noi, am întâlnit. Mă dor ochii să dau uite la TV. Dar pentru voi mă sacrific. Pentru voi o fac. Bun, unde sunt eu? Auzi pe conflicte și mie e bun. Aruncă chestia aia în sus. Bum! Mori! Marș acasă! Da! Acolo! Am strigat mama la mâncare, hai să terminăm repede acest episod. M-a strigat mama mea la mâncare. Hai, mama, mă fac istorie aici. Ok, nu mai e timp de bun, bă, dar mai avem timp. Hai să întârgi un pic la mâncare, o să mă cer, dar pentru voi o fac. Hai, rapid. Rapid, repede. Uite cât fac eu pentru voi. Cei care vă uitați, fac atâtea. Sacrific aici. Deci și m-aș bucura dacă am strânge peste 1000 de like sau măcar 1000 de like-uri la acest episod. Și să vă abonați la canalul meu, dacă încă n-ați făcut-o, fă-o acum. Hai mă, fac istorie. Hai repede, câte mă de filmare e pe sfârșitele. Am înghețat. Am mersi, m-am divertit. Hai repede. Aruncă odată. Dar oricum, s-a terminat acest episod oricum. Nu mai e timp, dar nu nimic, mai trag o lovitură și s-a terminat. Deci, cam atât pentru acest episod, ne revedem în alt episod, în următorul. Deci, la revedere, a fost o experiență plăcută. Pa! Parații!